În ziua de azi, realitatea este maleabilă. Veniți cu noi în încercarea de a prezenta realitatea așa cum este. O realitate mai bună, mai rea, mai frumoasă, mai urâtă, mai autentică, mai reală. Realitatea Pro Plus. Realitatea Pro Plus. O zi splendidă aici pe litoralul românesc, ne aflăm la Eforie Sud, un simbol al performanței sportive, dar și artistice. Mă numesc Vlad Bazgă, actor, comediant, regizor, scriitor, Mă numesc Vlad Bazgă și vă invit să urmăriți primul episod video al redacției Realitatea Pro Plus. Eforie Sud. Acest diamant neșlefuit al litoralului românesc este un loc liniștit și perfect pentru familii. Dacă mare ar fi la munte, Eforie Sud garantat ar fi Azuga. Scopul incursiunii noastre pe litoralul românesc ne-a adus, că am ajuns deja, dar nu mai ofta-mă la... Ce ne-a adus aici? Scopul incursiunii noastre ne-a adus pe malurile taberei social și sportive Kayak Smile. Asociația Kayak Smile se ocupă cu promovarea și accesibilizarea sportului pentru persoanele cu dizabilități. Acest proiect a fost pus la cale de Ionuț Stancovici, un tânăr sportiv, fost kayakist de performanță și a ajuns antrenor la lotul național de kayak slalom și kayak extrem. În parcursul asociației sale s-a ocupat și a ajutat persoanele cu dizabilități să practice sporturi și sporturi extreme, cum ar fi ski extrem, kayak slalom, kayak extrem, snowboard extrem, motorsport și motorsport extrem. Și așa mai departe. Sunt Vlad Bazgă și vă invit să-l ascultați. Bună ziua! Domnule Ionuț Stancovici, cum pot să vă spun domnul Ionuț sau domnul Stancovici? Am auzit mai multe variante și nu știam exact cum să spun domnul Ionuț sau domnul Stancovici. Doamne ajută, spune-mi cum îți vine așa, Ionuț. Domnule Stancovici, bună ziua! Mulțumim foarte mult pentru că ne-ați primit aici și pentru că ne acordați acest interviu și pentru noi ne face o mare plăcere, onoare, bucurie, fericire, satisfacție, încântare, cinste și chiar... Așa încât trebuie să citești, Aș vrea să vă întreb, de unde vine numele Stancovici? De la taică meu. Am înțeles. Dar eu, în schimb, știu de unde vine Ionuț. Vine de la Ionuț, las zâmbetul să piară. Frumos! M-am gândit și mai vine și de la... Eu nu-ți spun cât de fain e cu caiacul, dar ce fain, ce show se face, Da. Kayak Smile e asociația care am făcut-o ca să promovezi sportul de performanță și fiindcă noi promovăm sport de performanță kayak, care este kayak extrem, kayak slalom, nu există să te dai cu kayakul
caiac extrem și să nu ieși cu zâmbetul pe buze, pentru că e foarte mare adrenalină. Toți care ies de acolo și au ieșit toți până acum, ies bucuroși, fericiți. Și atunci mi-a venit ideea asta de Kayak Smile. Am văzut și noi foarte fericiți au fost. Da. Da, cred că unul dintre cele mai bune lucruri care le-am făcut în asociație a fost să fac instructor persoane cu dizabilități. Așa suntem, ca și o familie, ceea ce e un lucru minunat, iar pentru ei e foarte important să simtă apartenența asta. Aparțin unui club, aparțin unei societăți care îi sprijină, unei comunități, aparțin unei familii care se numește Kayak Smile. Foarte frumos. Și pentru final, pentru că nu prea mai avem atât de mult timp, eu pentru că sunt actor, regizor, producător, scriitor, sunt acum kayakist, exact. Da, imediat. Conducător de jet ski. Acum mai nou și exact, conducător de jet ski, că am fost, chiar am uitat să spun că am fost cu schiul cu jet. Tare puțin, arată-ne puțin ce facem cu granata asta. Acum aș vrea să citesc o poezie pe care am făcut-o pe tren venind aici și chiar m-am gândit la Kayak Smile și aș vrea să o citesc dacă se poate. În lungul Marelui Albastru se adună mici banane, plutindu-le valul mai astru în lumina cu zorzoane. Uitându-mă mult mai atent, bananele în bărci se arată. Acostând, venind mai lent, zâmbete ivesc îndată. Oameni mari și oameni mici, toți ieșind din lemnul ud, au găsit un loc aici, numit Eforie Sud. Au ajuns, a acostat, ostenit, dar fericit, văd un om paralizat și îndată m-am gândit: dacă noi putem să facem tot ce ne dorim de acum, de ce stăm în casă? Zacem? Doar să ne gândim la drum? Omul care n-are parte de un loc și pentru el se strofocă, dar o face și zâmbește. Ce model! Hai să luăm cu toții aminte, chiar de drumul este lung, faptul că mergi înainte spune multe că ai ajuns. Mulțumesc foarte mult și Se vede că ai scris înainte să ajungi aici. mulțumesc. Să ne cunoaștem, că ai comparat bananele cu caiacele și caiacele le-ai făcut de lemn. Îmi pare foarte bine pentru acest interviu și îmi pare foarte bine că ne-am cunoscut și vă mulțumesc foarte mult pentru interviu. Eu vă mulțumesc vouă și mă bucur că mi-ai permis să țin cablu. Vai, sper că nu l-am emoționat prea tare pe Ionuț al nostru. Kayak Smile mi-a oferit o experiență incomparabilă. Ionuț Stankovici, sau la cât de puternic e, eu chiar i-aș spune Stâncovici, a reușit să accesibilizeze plajele în România cu un simplu covor, care putea fi pus acum mai mult timp. Nici nu vreau să menționez cât de accesibile sunt alte echipamente, cum ar fi scaune plutitoare speciale, ATV special, dar și elevatoare speciale pentru urcarea și coborârea scărilor, dar și alte chestii speciale. El și echipa lui au dat dovadă de o determinare, dar și o modestie aparte. Ca și exemplu, chiar am vrut să vorbim cu unul dintre membrii echipei Kayak Smile, Gabi, dar acesta timid și modest a relatat, citez: "Nu vreau să dau interviu, că am o voce de cioban." Kayak Smile a dat curaj oamenilor cu dizabilități, dar după cum puteți vedea, ne-a dat curaj și nouă. Așa. Prinzând gustul aventurii, am vrut să ne aventurăm și mai tare și să descoperim Eforie Sud. Aici am dat de o doamnă tare simpatică care ne-a dezvăluit situația reală a litoralului românesc. Vă place mai mult Eforie Sud sau Eforie Nord? Mie îmi place mai mult Eforie Sud. Eforie De Sud, asta da, de Eforie ce? Nord.
Stau în Eforie Nord, dar îmi place aerul de aici, că e mai oxigenat, mai iodat, așa, mai... Am auzit că Eforie Nord este un pic mai aglomerat decât... și mai puturos. Adică în ce sens puturos? Din punct de vedere că nu se fac WC-uri ecologice, mai multe. Și fac oamenii... Mării fac unde apucă. Că necesitățile umane trebuie omul să se ducă, dar după structura autorității care acum ar trebui să facă niște WC-uri, așa cum a făcut domnul Mazăre, săracul. Da. El a făcut în Mamaia. A făcut pușcărie. Da, săracul a făcut, dar a făcut și WC-uri. Păi și cum de Eforie Nord e mai puturos decât Eforie Sud? Adică oamenii din Eforie Sud se duc în Eforie Nord și... Aici e o zonă de tranzacții, adică nu e multă lume, mai mulți bătrâni, dar ei se duc cu mașinile de aici, merg în Eforie Nord. Și acolo își fac nevoile. Acolo, sigur că da. Dar aici e problema, că nu e echilibrat. Nu știam asta. Vă spun, trăiesc aici de 16 ani. Da. Și aici este foarte precară locul pentru igienizarea omului să se ducă undeva. O întrebare. Da. Ați văzut, noi am fost în mare acum câteva ore și voiam să vă întreb, ați văzut delfini? Că au început să vină delfini. Sirene? Sirene, am văzut sirene, foarte pe cuvântul meu. Odată am fost noaptea pe la 2 noaptea și m-am dus aici către zona asta și mi-a părut așa un chip de femeie cu părul lung. Nu pot să cred. Pe cuvânt, dacă spun, și cu cor de sirenă avea. Și până au intrat în și au dispărut. Și a spus la bărbatul meu, uite-mă, o sirenă. Și avea picioare sau avea coadă? Nu, coadă, avea, era cu picioarele așa și cu aia, uite. Și l-a spus la ăștia, nu le-au venit să creadă. O stețe de femeie, o creolă, așa, nu știu, ciocolatie. Da, de asta te și invită în apă, pentru că sunt frumoase și îți cântă. Îți cântă și nu numai că au niște buze, zici că s-o da cu botex, înțelegi, așa umflate. Da. La, cum se face, că emisiunile astea așa cu... Dar naturală, măi, înțelegi, roșie, o piele roșie, ciocolatie. Așa era, cu un păr brunet frumos, așa lung până pe aici, așa, și de aici era cu sânii, era dezbrăcată și de aici era cu corpul de pește. Bine, sunt și ăla care imită belly dance ăstea de la noi, de la Eforie Nord. Alea sunt sirene? Nu sunt sirene, sunt dansatoare din Turcia. Ok. Japoneze, chinezoice, turcoice, nu știu de care și dansează la Araboice la Hotelul Union. Da. Și dansează din buric, astea dansează din codă, îți dai seama, așa fac, uite, așa fac. Depinde depinde fiecare cum dansează și ce face fiecare, știi? Dar sirenele sunt făcute cu cor de pește. Cum le zice ăștia din mare, care nu scafandri, din vremuri, de pe legea lui Moise. Au rămas niște persoane care s-au încufundat în apă cu vasele. Monica Tatoiu pe unde stă? Asta nu știu unde stă Monica Tatoiu. Vă mulțumim foarte mult. Vedem, da, sigur. Vă mulțumim foarte mult pentru informație. Da. Vă doresc o zi bună și mulțumim. numai bine. La revedere. O zi bună. Da, deci ați văzut, există sirene la Eforie Sud, dar nu și la Eforie Nord. Deși ne-am distrat de minune la Kayak Smile, am vrut să stăm de vorbă și cu beneficiarii proiectului și să aflăm cât mai multe despre această tabără, dar și despre discordia dintre Eforie Sud și cel Nord. Ne aflăm aici la Eforie Sud în continuare, căutăm tot ce se poate găsi în Eforie Sud și suntem aici cu... Cristi, Alex. Cristi, Alex, ai venit aici la tabăra Kayak Smile? Da, eu sunt din Constanța, îi știu pe cei de la Kayak de mai bine de vreo 2 ani de zile. Anul trecut am fost prima dată în tabără la mare cu ei, mi-a plăcut, am venit, adică revin cu drag pe unde merg ei, la mare, la munte, la schi. Îmi sunt foarte dragi oamenii ăștia și fac niște lucruri foarte frumoase. Deci v-ați mai dat cu kayakul? Da. Și vă place, cred că vă place destul de mult. Ați fost și la răsărit? Da, toate activitățile sunt frumoase. Cu kayakul, cu skijetul, cu pedalul. Păi le încercăm pe toate. Unde nu mai putem, mai inventăm noi niște sporturi. Exact, foarte frumos spus. Ați spus că sunteți din Constanța. Da. Știți cumva zona pe aici, Eforie Nord, Eforie Sud? Pentru că noi am auzit, am avut o discuție ieri cu o doamnă și ne-a spus că Eforie Nord este mult mai jegos decât Eforie Sud. Nu știu la ce s-a referit și noi vrem să aflăm dacă este adevărat. Voiam să aflăm o perspectivă, mai multe perspective legate de Eforie Nord și Eforie Sud. Da, nu știu din ce punct de vedere, la ce a făcut doamna referire, că este mult mai jegos sau... Într-adevăr, Eforie Nord este mult mai aglomerat, mult mai populat și poate din cauza asta, fiind mai multă lume,
Da, eu sunt din Constanța, dar nu pot să frecventez chiar toate stațiunile. Recunosc că mai sună amici, prieteni în aceeași situație ca mine în scaun din țară și mă mai întreabă: știi, hotelul X din stațiunea Y? Ok, sunt eu de aici, dar nu pot să știu chiar toate hotelurile și toate zonele. Vă întrebam mai devreme cu ce vă ocupați, care este scopul acestor interviuri sau ce doriți să arătați cu aceste interviuri? Noi dorim arătăm realitatea cu interviurile acestea. Adică vrem să arătăm fix cum este, cum se întâmplă în România și ce se întâmplă în România, oriunde, și cu asta ne ocupăm noi. Mă bucur, da. Țineți-o tot așa, într-adevăr. În ultima vreme, televiziunile, emisiunile duc unde vor ele să ajungă, exact. Da, povești lacrimogene, cum ați spus, sau realitatea pe care o vor ei să o arate. Exact, da. Da. Vă mulțumim foarte mult și acesta a fost interviul. Gata! Cristi Alex ne-a lămurit. Mersi, Cristi Alex. Și tu ține-o tot așa. Eu sunt Matei. Glumesc, eu sunt Vlad Bazgă, dar așa se numește cartea autorului Matei Chipăruș, cu care am stat de vorbă alături de tatăl său. Să citim Pastiluța lui Matei. Persoanele cu nevoi speciale nu sunt atât de diferite de semenii noștri așa ziși normali. Că admitem sau nu, toți avem până la urmă ceva care nu merge bine. Țara mea de origine, România, nu este încă pregătită pentru persoanele de genul acesta. Apoi, mentalitatea românilor, din păcate, face mai rău decât orice lucru. Sunt încă mulți care atunci când văd o familie cu o persoană dizabilă, gândesc imediat: uite-te la ăla în ce hal e săracul. După terminarea liceului, unei persoane dizabile îi este greu să găsească un loc de muncă, pentru că șefii gândesc: cum să am încredere într-o persoană dizabilă? Dar eu cred că dacă cineva gândește așa, problema o are el, pentru că nu se poate judeca o persoană pentru handicapul său. Se pot face glume, oricum dizabilul și familia lui sunt obișnuiți, dar există o limită la orice și această limită se numește bun simț și educație. Dumneavoastră, șef din România mea, nu trebuie să puneți imediat punctul pe I. Gândiți-vă bine mai întâi, evaluați și apoi judecați. O familie cu un băiat sau o fată cu nevoi speciale nu este atât de diferită. Toți avem ceva de învățat unii de la alții și fiecare, special sau nu, are ceva de oferit altora. Chiar că wow! Matei, te așteptăm cu al doilea volum. Mergând pe promenada Euforiei Sud, am dat de Matei, dar acesta nu era singur. Se afla sub transa muzicii folk, cântată de un trubadur local. Am fost tare intrigat de această transă. Parcă și eu rămăsesem destul de legat de piesele acestui muzician. Dar cine este? Cine este? Voiam să aflu cât mai multe despre el, așa că într-o zi l-am abordat într-o pauză de cântat și am oferit să iau un interviu. Omul muzică mi-a răspuns afirmativ. Plimbându-ne pe malurile Mării Negre, în cadrul primului episod pe care le avem, l-am întâlnit pe domnul Căsândruc, un corifeu al mării. Și voiam să vă întreb, domnule Căsândruc, care este artistul care va inspira pe dumneavoastră cel mai mult să scrieți, să compuneți și să faceți muzică? Păi artistii care erau la mod acum 40 de ani, 45 de ani. Socaciu, ăia care erau atunci cu Cenaclu Flacără, de acolo din Cenaclu Flacără a sărit scânteia. De unde sunteți, domnule Căsândruc? Din Botoșani, vecin cu Eminescu acolo, peste Prut, unde stau eu chiar aproape. Mai sunt poeții moldoveni care, mama mea se trage de fapt de acolo, de peste Prut, din zona aia unde Eminescu a făcut glorie cu poezia. În Botoșani s-au născut cele mai mari genii a României. Polul culturii românești e la Botoșani, nu la Timișoara, numai cum se organizează la ora actuală pe acolo, că
capitala culturii românești, nu știu ce, nu e adevărat. Na, a rămas mai mult bătrânetul care nu prea mai... Nu, na, îs la sfârșit de drum și nu mai fac cultură, nu mai fac. Voiam să vă întreb când ați început să scrieți poezie. Am început să citesc și eu din poeziile dumneavoastră și voiam să vă întreb când ați început să scrieți poezii. De mic copil am început să scriu poeziile, na, la început mai timid, De fapt, eu îmi scriam textele pentru chitară, pentru melodii. Am material încă de vreo 4 volume, 4 volume am publicate, mai am încă de vreo 4, dar știți cum e, eu de asta cânt pe stradă ca să bag bani în edituri, în ceea ce public. Pentru că sponsorii în România sunt numai la fotbal și la box. Exact, da. Asta e, nu, de cultură nu interesează nimeni. Aici vine lumea un pic mai citită, mai, cum să spun eu, mai calmă, care știe ce înseamnă poezia, ce înseamnă versul, ce înseamnă muzica folk. Și pentru că l-am cunoscut și noi pe Matei și dumneavoastră l-ați cunoscut pe Matei și știm că este un iubitor de folk, ce relație s-a creat între dumneavoastră și Matei fix prin muzica folk? Matei este o persoană cu dizabilități, are un potențial și de scriitor, are o carte. Este unul dintre copiii care a citit, se vede pe el că a citit poezie, nu știu de unde a avut inspirația asta, poate de la părinți, un impuls, ceva. S-a creat imediat o legătură între noi. În fiecare vară vine și mă așteaptă, vine aici și să mă asculte. Și nu numai el, sunt foarte multe persoane care aleg stațiunea Euforiei Sud pentru folcul care îl cânt eu și pentru cărțile mele. Care este filmul dumneavoastră preferat, dacă vă plac filmele? Îmi plac foarte mult filmele astea cu pirați, dar nu pirații din Caraibe, chiar culmea că nu așa. Titanicul m-a frapat cel mai mult. Vă mulțumim foarte mult și dacă puteți, v-aș ruga să însemnați cartea dumneavoastră, dacă se poate. Eu am un pix aici. Am venit pregătit. De la un coleg de breazlă în lucru muzical pot spune că mai există viitor. Dar asta e treaba, că nu știi cum va fi. Oamenii aceștia cu care am interacționat îmi arată că nu tot ceea ce se întâmplă în proximitatea mea este realitate. Realitatea e plină de perspective, adică aceste perspective formează realitatea altora, la rândul lor. Mă întreb oare care este viitorul meu? Care este realitatea mea? Realitatea mea este realitatea voastră? Sunt destul de speriat, dar și nerăbdător. Într-un moment de reflexie te poți adânci mult prea mult în gânduri și te poți simți neputincios. Aleg însă să mă las dus de val. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, suntem bătrâni. Iui, ce frumos, realitatea propusă, ții minte? Pro Plus, da. Pro Plus.